am întrebat, nu. Păi eu vă mergeam de acasă, nu mai am. Lasă că mă urmă la tot, da? Nu, unde mă, la parc? Nu mă, de la ONU. De la ONU? Da, că m-a sunat să mă duc să-l iau și zic, bine, zic, dar mă gândeam că îl iau de acasă. Ieri n-am băut nimic. Dacă pot să vă dau seama. Da. Ce am băut? 3 beri de dimineață. Ce înseamnă nimic 3 beri, măi, doamne? Și vin ai mai ciocănit? Nu. Dacă n-am mai avut... Ai băut, da, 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 da,